Salutare, pomicuților, și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft, frate. Astăzi vom continua să un nou proiect. De data asta vom face o casă pe mărul lacului. Stai că am făcut ceva schimbări pe aici și am... Hai să vedem. Băi, deci trebuie în primul rând să ne facem un topor. Ia să vedem dacă avem bețe. Băi, avem bețe. N-avem tonă că fac din... din lemn. Bine, lemnul ăsta trebuie să-l țin pentru... pentru casă, dar acum ce să și faci? Aia este. O să facem o casă, frate. Acum mai întâi trebuie să vedem unde cadem de acord să fie casa. O să vedem unde va fi casa. Bun. Trebuie să facem unul la mână să fie totul. Așa au pus la punct. Să mă tăiem din pământ și o să-l aliniem pe... O să aliniem pământul de aici până aici. Bă, să-mi spună și dacă vreți să facem live stream de seară cu Minecraft sau cu CSGO, că... Asta noi n-am făcut live, doar ce am fost plecat în oraș și am venit deja acasă, am fost mort de obosit și n-am avut energia necesară să fac live. O să facem așa, o să plecăm cu 3 pătuțele astea, cu 4. Asta o plecăm cu să fie o intrare. Păi, sincer, să fie, nu știu. Cu 3 sau cu 4, să vedem noi pe urmă. Hai, mă, să facem 4 coți. Că na, ne permitem, avem rem, am stat azi dimineață, băi, deci nu mă... Când m-am scurat, nu m-am dus la baie, n-am mâncat, am venit pe Minecraft și direct am farmat lemn. Deci acum trebuie să mergem cu asta 10 bucăți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Să fie o casă cât de cât măricică. 1, 2, 3, 4. Bă, nu vreau mă ieși la suprafață, băi, nenicule, că te aneci. Hai, de acolo n-are ce să caute acolo. Hai, de acolo n-are ce să caute acolo. Bă, ne trebuie un topor. Ne trebuie un topor. Doporul l-am făcut, mă. Și este aici, da, na. Eu cu mintea mea am preșteată. 9, 10, 7, 8, 9, 10. Bă, acum trebuie să mă duc să mă culc. Pentru că este seară. Și ori să vină mobi pe mine și să mă... omoară, pentru că nu sunt full de amură. Am ucis spiritul și niște patofi pe mine, dar ce n-am stat prea mult în mine. Bă, arată mișto, adică mie îmi place, adică... Băi, adică am zis să-mi place, am ideea în cap, știu cumva. Arăt această căsuță și... asta arată de faină.
Bine, voi încă nu știți cum o să arate, pentru că n-aveți de unde să știți. Aici o să dau cu festă vorat, ca să mai scurtăm din timp. Aici nu prea o să-mi trebuiască topor. Pentru că tot ce trebuie să fac este să ridic lemnul. Mă rog, zidul. A, uite, tocmai ce-am vorbit de topor. Uite cum trebuie și toporul. Mă, frate, dacă vă place această serie de Minecraft, nu uitați să apăsați butonul de like, să faceți cât mai multe like-uri acolo. Și dacă vom face multe like-uri, seria asta va continua. Cu mai multe episoade vom construi case, vom construi hangare, vom construi, nu știu, un aeroport, un avion, o fontână, toate chestiile posibile o să le construim pe seria asta. Și după cum v-am spus, dacă vreți să facem și live-uri pe seria asta, mi s-a fost de câte like-uri se strâng, o să iau o decizie și o să văd dacă o să fac un live cu Minecraft, cu seria asta. Dar de voi cine e tot. Dacă vreți, facem. Dacă nu, rămânem pe cantor. Cu live-urile și Minecraft-ul o să-l facem în episoade. Bun, ce vreau eu să fac aici este să fac și un etaj. Dar bine, o să-l facem, probabil o să facem în episodul viitor. Vreau foarte mult să mă ocup și de interiorul casei. Probabil trebuie să-l mai ridic un nivel, să fie 4 bucăți, să nu fie doar 3 bucăți. Adică dacă s-ar și eu puțin loc prin casă, să nu dau cu capete de tavan și probabil așa vei face, să mai torn un nivel. Uite că am început să torn nivelul respectiv. Stai să îmi dau mouse pedul așa. Bă, am căzut băgamea și am ridicat, este perfect. Două lemne au picat acolo, voi de ele. Cutam și pentru ele și acum le-am aruncat. Mai bine merg așa, cu trei. Să fim mai sigur că nu cadem de pe schelă. Bine, de pe casă, pentru că nu am făcut nicio schelă pe aici. Da. Hai să vedem. Ce zici, mă, pe aici? O să iasă mișto? Ia te parcuristul, dracu! Ce sunt eu? Bă, ești nebun. Bă, nu mai am lemn. Exact ce-am spus. Nu mai am lemn. O să facem și tavanul. O să facem puțin și pe interior. Să fie totul foarte bine. Uite, o să mergem cu două așa. Hai că nici n-am căzut. Hai că pot să pun și aici. Băi, e bine că pot să pun și aici tavanul. Dar hai că nu ca nicăieri. Ba da, cadă. Ei, dar timp n-am pus-o pe Q și sar în continuă și nu mă duc afund, practic, not acum. Dar era mai bine dacă eram sus. Oh, stai cum am ridicat pe odă asta de o foaie de asta. Pac, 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 pac. Nu vreau să pici acolo. Dar o tăiem fără probleme.
recuperam fiecare lemn pierdut, fiecare bucățică de lemn pierdut trebuie să fie recuperat, pentru că ne ajută foarte, foarte mult. Uite și bucățica aia trebuie recuperată. Bine, trebuie să pun și lemn pe jos sau, nu știu, scrieți-mi în comentarii ce lemn aș prefera să pun pe jos. De care? Wood black, wood normal, lemn de-asta. Ce să pun pe jos? Petri și eu, nu știu, dați-mi și voi o idee, pentru că este seria noastră și lucrăm împreună la ea. Nu lucrez doar eu, așa că veniți cu idei ce să punem pe jos. O să citesc toate comentariile. Uite, bine că am făcut asta cu 4. Că dacă o făceam cu 3 bucăți în un nivel de 3, era mică rău, le dăm cu cap. Băi, dar l-am pus, mă. Da, ce vorbi și tată, mă. Ce pe cu mine. Așa, mai avem o groază. Cred că va trebui să ne ducem să ne corcăm. Doar ce, nu vreau să... Se spawnez de mă pe aici, să vină să mă omoare. Bă, da, curios, nu mi-e foame, adică n-am mâncat nimic și nici... Bă, eu zic că arată bine. Adică îmi place ce am făcut aici. Opa, mitican, tu nu aici. Locul tău nu este aici. Așa. Să plecăm și aici, dacă tot am pus să facem. M-am pus să omoară Franța, dacă nu. Am pus total random. Pac, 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 mă. Toporul în funcțiune, că dacă nu puteam face nimic. Uite aici un petic de pământ, de care ne vom ajuta să construim. În sfârșit am dus o parte a tavanului din cap în coadă. Aici o să fie puțin mai greu, pentru că trebuie să notăm și să facem tavanul. Știu, puteam să mă urc pe casă, dar până mă urc pe casă dacă cădeam, dacă făceam. Ia stai, mă, că mă urc și eu puțin pe casă. Stau așa, aiu. Stau o grămadă să fac la tavan. Dacă mă duc în jos, dacă cade pe casă, mă suiară. Da. Așa ne lua prea mult timp să construim o bucată de casă, pentru că este doar o bucată. Hai să zicem 30% din casă am construit în episodul de astăzi. Mă refer cu tot cu tavanul ăsta de acum. După aceea trebuie să facem și noi niște depozite, să punem tot ce nu ne trebuie să punem în depozite. N-am niciun depozit făcut până acum. Nici măcar nu sunt full iron. Ca să vă dați seama cât... Ia uite-te, bă, frate, bă! Bine, nu știu de ce răspar acum și nu răspargă. Gântem cu tavan, da. Ia uite, mă, iar am pus aiura. Ai. Bă, ce shader pack aici vreau să pun pe Minecraft? Adică, shader pack de realist. Care să meargă pe vechiul. Pe versiunea 1.4, adică ultima versiune. Acum trebuie să pun și niște torțe. Băi, dacă am făcut 10x10, acum trebuie să fac și niște fereste. Sau, nu știu, o să ne ocupăm în episodul viitor de toate chestiile astea, de toate nebunile. Băi, eu zic că o să arate super tare. Am făcut intrarea la casă.
În episodul viitor o să ne ocupăm și de geamuri și de toate chestiile posibile și de etaj și de modernizarea interiorului. O să facem tot felul de chestii. Bă, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Comentarii a fost, pa, pa!